Bună ziua! Mă bucur tare mult că sunt astăzi aici alături de doamna profesor Camelia Arhip, profesoară de limbă engleză și mai mult decât atât președinta Asociației Profesorilor de Limbă Engleză din Moldova, și astăzi ne-am propus să discutăm despre excelență, despre cum obținem rezultate excelente în limba engleză și de ce nu numai, și să vedem ce alte subiecte o să mai creăm împreună. Vă mulțumesc tare mult că sunteți astăzi alături de noi. Vă mulțumesc și eu foarte mult pentru invitație. Și aș vrea să încep prin a vă felicita pentru cariera dumneavoastră. Mulțumesc și mult. Rezultatele remarcabile pe care le-ați obținut până acum. Și aș vrea să vă întreb o întrebare mai personală, așa, și anume, cum v-ați găsit menirea? Da, mulțumesc mult pentru această prezentare elogioasă. Cuvântul menire este un cuvânt cu multă greutate, pe care eu personal îl consider nu învechit sau formal, ci, așa cum am spus, cu o greutate aferentă unor personalități care deja își încheie oarecum activitatea didactică, dar nu o să-mi fie foarte greu să răspund, pentru că chiar am avut cumva o menire. Profesoara mea de engleză, pe care am avut-o în clasa a 5-a, a apărut așa ca pe un piedestal la începutul vieții noastre de elevi care nici nu știau bine ce înseamnă această limbă, eu începând cu această clasă să învăț și această limbă străină. Arăta atât de plăcut, era frumoasă, o voce plăcută, venea cu un background care nouă ne era cu totul străin, și atunci jumătate din clasă am zis: ne facem profesoare de engleză. Bineînțeles că a pălit această intenție în cazul unor colege, dar 3 dintre noi ne-am menținut. Și lucrul acesta s-a conjugat cu pasiunea mea pentru lectură și cred că am avut de foarte mică, și asta știu din familie, pentru că bieții mei frați și surori știau cât de mult îmi place să îi pun să-și facă temele într-un mod care îmi plăcea mie. Deci am avut așa o apetență pentru școală și chiar dacă îi insuflu elevilor într-un alt fel de mod acest lucru, a fi la școală pentru mine însemna una acasă, încă de atunci. Ce frumos ați spus! Și cumva mi-ați ridicat așa o minge la fileu, și anume rolul profesorului în modelarea viitorului copiilor cu care lucrează și zona aceasta de inspirație. Cât de important este ca profesorul să fie un model în activitatea profesională și, de ce nu, și în latura umană? Pe scurt, unul major, adică nu e doar pentru că l-am simțit în felul acesta la nivel personal, l-am abordat și l-am simțit în discuțiile numeroase cu elevii din multe generații care, și într-un mod plăcut, evident o simt după ani și ani când cineva îți trimite un mesaj și îți spune: mi-amintesc asta sau asta. Au spus de fiecare dată că, indiferent cât de plăcute au fost orele de engleză și indiferent cât de mult au învățat, ceea ce de fapt au reținut dincolo de aceste standarde au fost lucrurile legate de calitatea mea de om. Și atunci, confirmându-mi se încă de foarte devreme lucrul acesta, având eu însămi aceste confirmări de pe băncile școlii, am considerat că puterea aceasta de a empatiza și de a asculta activ te face fără doar și poate un model înainte ca ei să știe. Și rolul, că este modelator, că este cumva flexibilizant, intervine categoric în acest proces pe care îl numim, nu-i așa, educație. Mi-ați împărtășit cumva și 2 secrete, cred, din activitatea dumneavoastră, și anume empatia, ascultarea activă, care eu aș traduce-o în starea de prezență. Să fii prezent, să-ți pese cu adevărat, și bunăvoință față de elevul din fața ta. Ați înțeles exact natura celor 2. Eu nu le numesc secrete, le numesc etichete, chiar pentru studenții care vin la practică încă din prima noastră întâlnire. Țin să le spun și, practic, prima întâlnire cu elevii pe care o au în clasă, uneori dublată de niște fișe pe care îi rog să le completeze, au drept sarcină de lucru, așa cum spuneam, ca la sfârșit să observe, dincolo de folosirea tablei, de volumul de informație transmis, ce
anume i-a sensibilizat pe ei în raport de relația mea cu elevii și cei mai mulți dintre ei observă că ochii mei sunt în mare parte peste tot și asta devine pentru ei o viitoare problemă. Cum pot observa 20-30 de copii, uneori chiar mai mulți, depinde evident și de așezarea clasei. Cum putem fi siguri că am ascultat tonalitatea corectă și intervine atunci această discuție în care le spun că ei simt categoric dacă ești acolo într-un mod formal sau într-un mod voit, dacă îi asculți sau te prefaci că îi asculți, lucru care de altfel se vede și într-o discuție obișnuită. Deci sunt două elemente de bază fără de care cred că această profesie nu poate fi făcută complex și complet. Și aș spune că această profesie de profesor este o profesie care îți dă sens, în care satisfacția muncii este dincolo de beneficiile materiale, dincolo de, nu știu, de diplome, de orice rezultate ai putea obține. Este efectiv vorba despre suflet. Așa este și ați definit corect și conceptul profesiei de dascăl. Uneori, pentru că eu mă joc foarte des cu cuvintele și nu numai pentru că o cere limba engleză la examenele Cambridge, unde avem nevoie tot timpul să derivăm, să reformatăm, îmi place să cred că activitatea aceasta este una de îndrumare și de regulă când ofer studenților la practică, repet acest lucru pentru că ei sunt viitorii profesori, dar le comunic și elevilor, scriu acest cuvânt înglobând cuvântul drum cu majuscule. Și atunci le explic că un drum mare este de fapt un drum pe care noi ca educatori o luăm foarte de devreme și e un drum care nu începe acolo. E un drum care a început cu mult înainte ca noi să devenim dascăl, pentru că practic fiecare din experiențele pe care noi le-am trăit ca elevi devin ca într-o oglindă experiențele noastre viitoare de partea cealaltă, și anume a catedrei. Super, ați ridicat un pic și problema asta neuroștiinței și a ceea ce se întâmplă în creierașul nostru când suntem mici și am să mă leg și de faptul că ați spus că dumneavoastră ați început învățarea limbii engleze, începând cu clasa a 5-a și aș vrea să vă întreb care este cea mai potrivită vârstă la care putem să expunem copiii spre a învăța limba engleză, ținând cont și de faptul că în primii 7 ani de viață creierul nostru este într-o frecvență theta, frecvență în care creierul este ca un burete uscat, iar informația este ca o apă și noi în momentul în care introducem buretele în apă, el absorbe toată informația și în felul ăsta se creează legături neuronale, conexiuni. Care ar fi cea mai potrivită vârstă? Și întreb asta pentru părinții care sunt convinsă că se uită la noi. Am să mă feresc de niște superlative care să răspundă în mod direct la cea mai potrivită. Eu însă, fiind părinte și la vremea când începusem să-mi educ copilul și în această idee, am conchis de comun acord cu soțul meu că naturalețea își va spune cuvântul atâta vreme cât discuțiile aveau alternativ loc în limba engleză și în limba română, dar răspunsul venea pe undele firești în limba care te interesa. A fost un subiect și continuă să fie un subiect care mă interesează, doar că grupa de vârstă cu care eu lucrez este preponderent gimnaziu și liceu, dar din discuțiile cu părinții, cu alte cadre didactice și cu experți în educație și din afara țării, ei înșiși părinți de copii foarte mici, am constatat exact ce a spus și dumneavoastră, că cu cât începem mai devreme, cu atât mai bine. Acesta este răspunsul la acel superlativ trimis de fileu de către dumneavoastră. Am spus că mă feresc de o anumită vârstă pentru că, de regulă, dacă vine cineva cu o anumită experiență și spune, lumea tinde să creadă că așa va fi și nu altfel. Depinde foarte mult și de background-ul familiei, depinde foarte mult și de ce preocupări au părinții. Dacă în cadrul familiei sunt părinți care sunt buni cunoscători de limba engleză și ei comunică cu copiii în toate situațiile, nu numai în cele formale, când îi cheamă să-i ajute la teme sau să-i supravegheze la un test, evident rezultatele vor fi cele dorite. Dacă au și apartenența la o comunitate, cum este a noastră, adică suntem un oraș norocos, avem cam tot ceea ce trebuie să aibă un oraș modern, centre lingvistice care coordonează în această direcție, școli în care profesorii sunt ei înșiși și examinatori Cambridge de la vârste diferite. Deci, cu cât mai devreme, cu atât mai bine.
Super, vă mulțumesc. Ați spus că vă adresați cumva în activitatea profesională destul de mult elevilor de gimnaziu și liceu și aș vrea să vă întreb cum a apărut concursul Spoken English, care este, aici voi folosi un superlativ, cel mai apreciat concurs de limbă engleză din zona Moldovei. Mulțumim mult pentru această apreciere. Eu sunt de fapt un continuator. În prezentarea dumneavoastră ați menționat faptul că mă aflu la cârma acestei asociații de deja aproape 15 ani, dar înainte de a fi eu președintele acestei comisii am fost un simplu membru și spun asta cu toată modestia de rigoare, pentru că mi s-a părut firesc să fiu în preajma celor care erau deja pentru noi niște piloni și, dacă îmi permiteți să menționez aici niște nume ale unora care, din fericire, încă sunt printre noi. Un mare respect și o admirație fără seamăn pentru doamna profesor Chilărescu, pe care eu o consider un mentor nemai întâlnit. Profesoara mea de limbă engleză. Iată cum ne întâlnim în spirit. Domnul profesor Paidos, care, din păcate, deși nu se mai află printre noi fizic, noi ținem și acum tabloul acolo în cancelarie și este permanent în catedra noastră. Doamna profesor Vulcănescu, de la care de fapt am preluat frâiele, toți niște oameni cu, și evident doresc să nu se supere aici colegii pe care nu i-am menționat din rațiuni de timp, dar ei se află acolo unde trebuie și în suflet și în amintirea noastră. Acești oameni au avut minunata inițiativă în anul 1990 să înființeze această asociație. Ea cumva s-a conjugat cu celelalte trei regiuni ale țării, zona Ardealului, Cluj, Timișoara și București, și s-au creat în aceste beta, ceta, teta și mate, că la noi nu mai putea să fie meta, fiindcă era deja luat de cei din Republica Moldova, dar suna și un pic ciudat. Și atunci s-a creat, cum am spus, premiza unei comunități care nu existase până atunci, dar care exista în alte state. Acești colegi ai noștri care deja vizitaseră de nenumărate ori diferite școli din afară, care aveau deja relațiile, schimbul de experiență, premizele erau deja acolo. S-a creat, cum spuneam, acest concurs în anul imediat următor creării acestei asociații. El are două povești, una de viață și una profesională, care se întâlnesc. El se numește Spoken English pentru că este un concurs care face uz de engleza vorbită, dar de fapt numele său formal este de Alexandru Vornicu, acest profesor minunat, care din păcate a decedat la o vârstă când încă mai avea ceva de spus în carieră. Decesul lui a survenit exact pe mobilul dorinței acesteia de a veni cu acest concurs care nu exista la nivel național, și atunci acesta a fost. El a avut fluctuații nu de ordin temporal, pentru că s-a întâmplat în fiecare an și, din păcate, doar în perioada aceasta pandemică nu am putut să-l organizăm. De-a lungul anilor s-a desfășurat fie la Brăileanu, unde pe vremea aceea era doamna Chilărescu președinte, fie la Cantemir, unde aveam o curte imensă și se combinau cu English on Stage și aveam unde să ținem piesele în aer liber. Mai nou îl organizăm la Eminescu de destul de mulți ani, pentru că acolo mă aflu eu și câțiva colegi din comitetul director, dar l-am organizat inclusiv la Negruție atunci când am făcut parteneriate cu alți colegi, inclusiv cu dumneavoastră, și am avut posibilitatea să creăm mai mult decât un concurs, adică să fie și niște workshops pentru profesori în care ei să abordeze elementele acestea de evaluare a discursului oral, care pe unii poate pune în dificultate. Vă mulțumesc tare mult, nici nu vă pot spune ce bucurie mi-ați făcut că ați menționat-o pe doamna profesoară Chilărescu. Și aici îmi permit să fac o paranteză, nu știu ce a făcut doamna profesoară, dar eu am învățat engleza între clasa a doua și clasa a patra și tot timpul spun, cred că mi-a băgat-o efectiv în creier cu polonicul. Eu cred că v-a băgat-o și în inimă, la cum o cunosc. Da. Asta face dumneaei. Da, și o doamnă profesoară, cum să zic, în aparență autoritară, cu reguli stricte și clare, și eu eram genul de copil care nu își făcea niciodată temele, rebel, așa că nu știu dacă se va uita, dar îi transmit salutări cu inima. Mă bucur mult că gândim la fel în ceea ce privește. Da. Și dacă tot vorbim despre Spoken English, care sunt beneficiile pe care le obțin și participanții la acest concurs?
Să menționăm în primul rând că participanții sunt de ordinul sutelor și anul acesta, de exemplu, am avut 1200 de participanți, cred că au fost poate vreo 10-15 absenți din rațiuni de deplasare din Bacău sau alte orașe depărtate. Beneficiul nu e neapărat de natură materială sau de natură, cum să spun, factuală. Experiența în sine este una foarte agreabilă. Sunt copii care au venit la acest concurs care are adresabilitate de la clasele a 7-a până la clasa a 12-a. Sunt copii pe care i-am avut din această clasă până la sfârșit, adică au mers preț de 6 ani. Ei au 2 secțiuni, deci concursul are secțiunea de discurs pregătit, prepared speech, și discursul spontan, acel impromptu speech. Practic e un loc pentru fiecare. Cei care sunt mai analitici, cărora le place să reflecteze mai atent, cărora nu le place să riște ceva spontan, cu siguranță se vor duce către cel prepared. Cei care doresc să arate că știu, dar nu țin neapărat să facă un lucru care să le răpească din timpul lor, vor veni cu siguranță la partea cealaltă și atunci cred că și această manieră în care fiecare își regăsește eșantionul de interes, dar în același timp se simte răsplătit prin aceea că nu avem un premiu 1, un premiu 2, un premiu 3, cum din păcate trebuie să spun se întâmplă la Olimpiada Națională. Nouă ne place să credem că integrarea într-un punctaj care este generos, dar în același timp dinainte afișat, face ca beneficiul acesta să fie: ei știu că vin și iau un premiu care ulterior le va folosi. Și o să fie suficient, cred, să vă menționez un episod de acum vreo 7 sau 8 ani, când mie îmi place să folosesc diminutivele, o să zic băiețel, dar eu mă uitam la el așa încă din clasa 9-a, m-a sunat din China să-mi spună: doamna profesoară, vreau să vă spun ceva și vă spun dumneavoastră ca să o spuneți dumneavoastră elevilor. Eu mi-am permis să iau cu mine, când am plecat, în portofoliul pe care l-am avut, pentru că el a făcut ceva în domeniul hotelier, mi-am luat și atestatul de limbă engleză, dar mi-am luat și diplomele acestea, neștiind unde îmi vor folosi. Și la un moment dat aveam diplome cu premiul la Spoken English. Chinezii aveau de ales între 2 candidați care erau amândoi foarte buni, cu un punctaj foarte mare, și faptul că urma să fie angajat în cel mai mare hotel din Shanghai, cu niște cifre mari, adică pe vremea aceea, vorbim, iată, de acum 7 ani, să ai un salariu la debut de 3 sau 5.000 de euro nu era de aici de acolo. Ce a făcut diferența între el și celălalt candidat? Diploma la Spoken English. Pentru că ei n-au înțeles prima dată ce este, băiatul le-a explicat, le-a spus cine este persoana de contact în cazul în care își doresc și am fost contactată. Deci, de-a lungul carierei și în postura aceasta pe care o am de președinte al asociației, am fost contactată de 2 ori de 2 persoane din afară, din 2 contexte foarte diferite. Odată de către cineva care își depusese diploma la portofoliu pentru universitate în afară și unde iarăși a făcut diferența, pentru că ei își doreau astfel de persoane care să aibă spontaneitate și să fie folosite pe partea de resursă umană. Și iată, odată la o angajare la N ani de la absolvire. Minunat, și cred că cei care participă scapă și de emoțiile unui examen, care de multe ori sunt paralizante și pentru un adult. Adică expunerea asta permanentă, repetitivă, la un context de examinare, la faptul că trebuie să te ridici la un anumit nivel ca să obții niște rezultate, de fapt reglează anumite automatisme interioare. Categoric. Și devii din ce în ce mai bun pe zona asta. Fără doar și poate, așa este. Și cred că mai mult decât atât dezvoltă și creativitatea, imaginația, mai ales la discursul spontan, impromptu, de a veni cu idei tot felul noi, de creative. Idei. Da, așa este. Creativitatea, de altfel, este o emblemă a întregului concurs, pentru că el a fost divizat. Noi am preferat să-l ducem din cele 4 eșaloane care erau pe discurs pregătit, discurs spontan, creative writing și English on stage. Am preferat să facem 3 concursuri distincte, ca să, de fapt, așa mi s-a părut și logic, dacă este spoken English, să rămână
spoken, iar celelalte lucruri să rămână în sfera lor scrisă, respectiv gramatică. Dar creativitatea a însoțit permanent acest concurs, faptul că ei și la Spoken English pe partea de discurs pregătit își pot alege absolut orice temă doresc. Lucrul acesta, chiar și atunci când vine cu un proiect la școală unde le face o nemaipomenită plăcere să vorbească despre o anumită temă, tot se vor găsi niște rigori care să-i puțin restricționeze, fie de spațiu, fie de timp, fie de abordare. Ori aici chiar au această libertate și cred că asta în sine este răsplata lor cea mai mare. Și oare asta îi ajută și în descoperirea vocației? Adică să-ți ofere cineva posibilitatea să vorbești despre ceva ce-ți place ție cu adevărat? În primul rând apare întrebarea ce-mi place mie cu adevărat cel mai mult și apoi faptul că te documentezi, cercetezi, studiezi, creează o deschidere. Absolut, fără doar și poate, ați sesizat foarte corect acest aspect și cred că lucrul acesta intervine în orice situație în care le dăm voie să iasă puțin din sfera aceea rigidă, tradițională, în care elevul stă cu minte în bancă și băncile sunt așa un fel de decor pentru profesorii care au nevoie de niște recipiente în care să toarne cât de mult se poate. Îmi place să cred că nu sunt și n-am fost niciodată genul acesta de profesor. Scuze. O spun la rândul meu copiilor acestora care vor fi ei înșiși profesori, pentru că îi vedem uneori când vin în orele de practică pedagogică cum încearcă să fie modelul profesorilor lor și atunci când le atragi cu eleganță și, bineînțeles, bine intenționat atenția, intervin și spun eu am făcut cum făcea doamna sau domnul cu mine și înțeleg ulterior că de fapt creativitatea este un lucru care nu trebuie să lipsească, pentru că îmi cer scuze din nou, defectul meseriei când vorbești prea mult și dimineața la școală. Vocația intervine și cu faptul că vezi că ești în măsură, ești în stare să reproduci ceva în stilul tău. Având în vedere că în ultimii ani am trecut prin situația asta a pandemiei, psihologii spun că tinerii au parcurs o perioadă foarte traumatizantă în care și-au pierdut din competențele sociale, din abilitatea de a socializa, din interacțiunea cu ceilalți și aș vrea să vă întreb cum afectează asta presiunea examenelor, pentru că totuși la un examen ești expus, ce soluții sau ce metode? Da, e un subiect pe cât de delicat și sensibil, pe atât de necesar a fi discutat și soluționat, lucru pe care de altfel l-am avut inclusiv în discuțiile cu părinții, în perioada în care făceam ședințe cu părinții pe Zoom, iar părinții erau învățați de copii cum să folosească instrumentele de lucru, ceea ce mie personal îmi producea o deosebită plăcere, pentru că inclusiv când am început să lucrăm cu Google Classroom, pentru că asta le arăta lor implicit cu ce se confruntă copiii lor în situațiile de viață pe care ei le considerau firești sau ușoare și observau cât de stresați sunt ei să vorbească în fața unei camere. Unii chiar recunoșteau cu voce larg deschisă așa și spuneau dar nu mi-am imaginat până acum că e atât de stresant. Vieții copii, ca noi toți, dar ei mai mult decât noi, datorită lipsei de experiență, au fost, din păcate, supuși acestui tir de emoții negative, anxioase, care cumulate n-aveau cum să dea nimic bun. Din păcate, acele cadre didactice care ele însele s-au confruntat cu acest lucru, pentru că trebuie să recunoaștem și asta o știu, vorbeam cu doamna director de aici de la Twinkle chiar înainte să intrăm în înregistrare și dumneaei spunea la laudele pe care eu le-am adus acestui centru că ați fost primii pe care i-am auzit luând efectiv niște măsuri concrete în direcția folosirii acestor platforme, în sensul că miercuri am aflat că vom intra în pandemie și vineri deja făceam cursuri online cu cei de la Twinkle, tocmai pentru a destresa copiii și a le arăta că sunt instrumente firești pe care ei urmau să le folosească în pregătirea lor, despre care n-aveam cum să știm la vremea respectivă că va fi într-un fel sau altul sau că va avea anumită durată. Stresul pentru ei este oricum un element care nu lipsește din definirea examenului. Indiferent, avem niște glume acum cu elevii de clasa a 12 anul acesta, eu am 2-3 clase de a 12-a și consensul este teacher, let's call it the E-word, deci nici măcar nu-i spun examen, adică să nu-i mai zicem bacalaureat sau examen. Și încerc să le spun, cum le spun de fiecare dată tuturor din cele mai mici sau mai mari generații, că este important să realizeze că stresul
este parte din viața noastră și că singurul lucru pe care îl putem face într-un mod util și constructiv ca elevi și în viața noastră de zi cu zi este să învățăm să trăim cu el. Și cu cât înțeleg mai bine lucrul acesta, cu atât mai bine le va fi inclusiv în examene și încerc să le inculc ideea că examenele sunt pentru ei, ceea ce munca de zi cu zi este pentru noi ceilalți în profesia noastră. Dacă le spunem lucrul acesta suficient de des, atunci când sunt pregătiți să ne audă și când simțim noi că au nevoie să ne audă, probabil că și succesul va veni de la sine. Dacă suntem genul de cadre didactice sau de părinți care le spunem lucrurile acestea într-un mod care pune presiune pe ei, cu siguranță rezultatele nu vor fi cele dorite și cu pandemie sau fără pandemie ei vor deveni niște mici victime. Și o să-mi închei răspunsul la această întrebare prin a da o metaforă pe care chiar un băiețel de clasa a 10-a mi-a adus-o, cred, în discuție acum vreo 3 zile, când ne pregăteam pentru Olimpiadă într-un cadru după ore și când, oferindu-i o foaie albă de hârtie pe care el urma să scrie niște răspunsuri, deși era în bancă cu altă fetiță care făcea același lucru, s-a verticalizat și am văzut cum cu mânuțele lui începe să contureze dreptunghiul colii albe și întrebându-l pe nume, de ce faci lucrul acesta? Nu într-un mod, e o problemă? Yes, teacher. Și răspunsul a venit imediat, mă simt nu presat de această foaie, mă simt restricționat și aduce aminte de niște, și făcea aluzie la pandemie, de perioada în care trebuia să încadrez foaia în cameră, să vadă profesorul, deci copiii au rămas, iată, și la un an distanță cu aceste angoase. Și ce răspuns matur v-a dat copilul? Da, adică în momentul în care i-am zis scrie pe ce vrei tu, consideră că poți să-ți continui și pe foaia alăturată. De fapt, metafora era aceasta, mă panichez în fața unui lucru care îmi restricționează creativitatea și mă pune să-mi coordonez gestionarea timpului, a cunoștințelor și a emoțiilor în această bucățică de hârtie. Da, astfel încât avem frica de a vorbi în public la un examen, avem și frica rezultatului, a examinării, dar pe de altă parte, ca să ajungem la performanță, ca să ajungem la un nivel de excelență, avem nevoie să măiestrim, să devenim buni în gestionarea eficientă a acestor aspecte, pentru că altfel nu putem să ajungem la Olimpiadă, nu putem să ajungem la performanță, nu putem să ajungem la excelență. Este o expunere repetată, este dictonul acela american din afaceri, care de fapt poate fi aplicat, cred eu, și în educație. If you fail to perform, you fail. Adică exact. O să fie un încrengăniș de lucruri care n-au cum să fie ca în matematică. Minus și cu minus aici niciodată nu va da plus. Exact. Și aș vrea să vă întreb cât de mult mai contează, ca să spun în zilele noastre, performanța școlară. Dacă părinții s-au focusat mai mult pe echilibru emoțional și au ajuns în punctul în care spun, dragul meu copil, nu nota este importantă, ci starea ta de bine este importantă, și atunci să-i dea o libertate mai mare copilului. Mi-aș dori foarte mult să avem genul acesta de părinți, sincer vă spun. Cu tristețe în suflet însă o spun, nu sunt foarte mulți părinți de genul acesta. Noi cumva suntem datori și pe ei să-i educăm în această direcție, pentru că până la urmă ideea de părinte nu se învață niciunde la noi în sistemul nostru de educație încă, din păcate. Dacă însă ne confruntăm cu această situație, așa cum am zis, eu zâmbeam în timp ce vă formulați întrebarea, pentru că ideea de performanță în mintea mea de profesor de limba engleză se leagă mai degrabă de perform și ing, și asta înseamnă că avem deja un demers în care să facem. Dacă însă îl interpretăm în stil pur românesc, ca să nu fiu răutăcioasă și să zic balcanic, ideea de performanță presupune niște scoruri pe care ei le ating sau nu, niște rezultate pe care le dobândesc sau nu, și iarăși o să vin cu un exemplu, pentru că iată, acestea servesc scopului. O fetiță cu care m-am intersectat tot așa într-un context din acesta de scriere pentru examenele Cambridge, arătând foarte obosită într-o după-amiază când se pregătea suplimentar pentru limba engleză și încercând eu să-i spun că este în regulă să-și amâne pregătirea pentru ziua următoare, a spus nu, eu trebuie neapărat să iau această notă, eu la simularea pe care o dăduse cu o zi înainte trebuie să iau această notă, și atunci m-am permis să o întreb, ai
această presiune de undeva, n-am vrut să menționez cuvântul părinți. Și a zis, da, din mine. Eu n-am avut niciodată mai puțin de 10, deci trebuie să am 10 și acest examen să-l iau cu notă maximă. Și era atât de serioasă încât, spunând lucrul acesta, încât, deși are doar 14 ani, mi s-a părut dintr-o dată că are o vârstă mult peste ceea ce spunea. Aici intervine ideea de performanță. Acum, dacă reușim să ne reglăm nouă profesorilor ideea de concept de unde și vine etimologic acest cuvânt, că până la urmă performanță trebuie să însemne ideea de a performa la un nivel care să nu mai fie standardul cel mai de sus și că orice lucru trebuie să se raporteze la ce putea face copilul când s-a încadrat în școala noastră sau la un anumit nivel și ce poate face el o lună mai târziu, un an mai târziu, iar dacă lucrul acesta iese pe plus, nu pe minus, eu cred că ar trebui să considerăm că aceea este performanța. Super, deci ideea asta de îmbunătățire continuă, permanentă a abilităților este ceea ce contează cu adevărat, nu neapărat nivelul pe care îl atingi, nu știu, la un anumit moment, când poate să fie chiar și o coincidență. Aș vrea să vă întreb și de Olimpiadă. Ce fac diferit tinerii care ajung la Olimpiadă? N-aș vrea să facem o comparație, dar cumva există diferențe. Există. Ce fac diferit? Nu diferit, ci în plus. Deci copiii aceștia lucrează foarte mult în plus. Din fericire, provin dintr-o școală în care copiii nu sunt învoiți de la toate celelalte ore ca să se pregătească pentru o anumită olimpiadă. Și abordarea aceasta holistică, în care ei înțeleg că toate tipurile de materii și au importanța lor, indiferent că se numesc muzică, desen, educație fizică sau matematică, face de fapt într-un final ca ei să se ducă mai puțin stresați la aceste minunate olimpiade. Încercam și zâmbesc acum amintirii într-un proiect pe care l-am avut acum, nu mai știu, niște ani, dar nu foarte mulți, deci mai puțin de 10 ani. Eram într-un context din acesta de educație cu reprezentanți din absolut toate sferele educației la nivel internațional. Oameni din medii universitare, persoane care chiar au facultăți în care oamenii se numesc educatori și în facultățile lor educatorul este diferit de profesor, iar cele două se conjugă și se ajută reciproc. Și vorbim noi despre toate tipurile de concursuri și examene și competiții pe care le avem în țara noastră pe limba engleză, am ajuns la acest cuvânt și ei nu înțelegeau olimpiadă și am început să le explic, pentru că ei olimpiada o percepeau ca pe ceva sportiv. Și tot glumind le-am explicat, nici n-aveți idee ce sportiv este de fapt acest cuvânt și ce comportă, însă când au înțeles de fapt în ce rezidă, au fost extrem de interesați în concept și unii dintre ei știau despre matematică sau altele nu știau despre limba engleză. Le-am explicat unde este trierea, adică ea se face școlar, local, județean, național. Ca una care sunt și membru în Comisia Națională de Specialitate și am încercat în mod constant, mai nou de câțiva ani lucrez inclusiv în grupurile acestea de curriculum și am construit ghiduri metodologice cu sugestii în perioada asta dificilă, dar inclusiv curriculum școlar pe partea de geografia Angliei sau istoria Angliei. Am avut a face cu tot felul de colegi și cu inspectori și cu cei din minister lucrând în mod direct. Și cuvântul olimpiadă devine, ca și cuvântul, îmi pare rău să spun, metodologie, sunt așa niște arii pe care parcă nimeni nu dorește să le atingă în sfera lor strălucitoare și n-ai voie să schimbi absolut nimic, de teamă că ai putea să deranjezi ceva care s-a construit, nu-i așa, într-un mod de-a lungul timpului. Olimpiada aduce totuși niște lucruri bune, copiii care își asumă, repet, își asumă, deci nu cei împinși de părinți, nu cei împinși de profesori împotriva voinței lor, nu cei care participă la olimpiadă, cum sunt cele locale, de la ora 12 la ora 14 la olimpiada de matematică și de la ora 15 la ora 17 la olimpiada de limba engleză. Astea sunt niște lucruri pe care doar în visele noastre de părinți prea ambițioși, de profesori insuficient de ancorați în realitate, doar așa cred că pot produce
niște lucruri bune. Olimpicii, după părerea mea, sunt în fiecare clasă, indiferent că sunt în Iași, la Focuri, la Grajduri sau în alte localități mai puțin ajutate de geografia asta socială, pentru că până la urmă, dacă ei consideră că au ceva în plus de spus și doresc să-și asume mai multă materie, o pot face, cu siguranță. Da, asta e un lucru minunat și cred că în zona asta de olimpiadă poate esența ar fi să fii îndrăgostit de activitatea respectivă. Adică îmi place atât de mult limba engleză sau orice altă materie, încât vreau să văd unde ajung cu ea. Performanța maximă pe care o pot avea. Exact. Da, este într-adevăr o culme pe care poți ajunge, dar ca orice lucru vine cu dus întors și standardele după care se evaluează și faptul că din toată pleiada acestor copii minunați care se duc la alte materii nu este chiar ca la noi. La limba engleză există, repet, un singur premiu, un premiu 2, un premiu 3. Riști să ai o medie, cum am și avut nenumărați elevi de-a lungul anilor, deci cu o medie de 9,70 și sau 9,80 și să nu iei absolut nimic, să fii al patrulea în categoria premianților și să te despartă o sutime de cel dinaintea ta. Da, deci se mai întâmplă și asta. Și aș spune că dacă este să continuăm pe drumul acesta al limbii engleze, limba engleză a devenit o necesitate și aș spune că nu doar în domeniile profesionale, pentru că sunt firme care te angajează doar dacă cunoști această limbă la un nivel de proficiency, de expert, dar chiar și în viața de zi cu zi. Adică dacă ne uităm la părinții noștri norocoși care îi mai au, cumva ne dăm seama că de multe ori se simt pierduți pentru că nu cunosc limba engleză. Și întrebarea este dacă se încurajează tinerii să învețe și să dezvolte această competență la un nivel înalt, nu doar la un nivel conversațional sau pentru că poate se uită la televizor sau joacă un joc video la un anumit nivel. Da, am să iau cuvântul cheie din întrebare și anume, care a fost formulat așa frumos și cu un preambul, cuvântul cheie este competență, urmat îndeaproape de la un nivel înalt. Spun competență pentru că, din păcate, până acum 3 sau 4 ani, cam toate programele se axau pe obiective. Și în maniera aceasta toată lumea părea interesată de ce urmează profesorul să transmită și se punea accent pe cantitatea, din păcate uneori prea mare, de informație care trebuia transmisă cu orice preț, conform programei școlare. Îmi place din tendința aceasta mai nouă, inoculată educației, și sper din toată inima să se mențină, ideea de a pune accent pe competență, pe competențe, pe abilitățile dobândite pentru ca ei să se descurce practic în viața de zi cu zi. Și cred că limba engleză este una din cele mai clare tendințe, pentru că aici s-a văzut cu mult înainte să se vadă la alte materii și aici trebuie să recunoaștem că am fost ajutați de parteneri ca dumneavoastră, ca British Council, ca cei care au întregit munca noastră de la catedră și care au înțeles că, de fapt, oricât de mult ai face în clasă, atunci când ai un grup foarte mare de elevi și ei nu vor putea niciodată, indiferent cât vor suferi părinții, e bine să recunoaștem că nu avem cum să creștem 30 de copii în același ritm mecanic. Fiecare are modul lui de a gândi, de a simți, de a răspunde. Nu este cu nimic mai prejos. Dacă el a răspuns puțin mai lent, el poate să aibă o capacitate uimitoare și să fie la nivel de C2 pe partea de writing, dar pentru că nu a fost suficient de expus, pentru că poate n-a fost încurajat de familie sau de școală să intre în jocuri din acestea gen spoken English, să nu realizeze că poate fi la fel de bun și pe competența aceasta. Evident, gradul de ridicare al competenței este direct proporțional cu expunerea și cu performanța care se face în școală și aici profesorul are, din nou, alături de familie, un rol major. Da, minunat. Și o ultimă întrebare. Știu că vă ocupați și de coordonarea profesorilor debutanți și aș vrea să vă întreb dacă ați avea o recomandare, ca să nu spun sfat, o recomandare celor care sunt la început de drum.
Da, îmi amintesc cu mult drag de aceste cursuri pe care noi le numim Newly Qualified Teachers și îmi place să le spun lor lucrul acesta. Noi în română spunem profesori debutanți. Observați că în limba engleză deja ideea de Newly Qualified Teachers arată că ei deja dobândesc această calificare. Sunt niște tineri absolut minunați, cel puțin aceste două generații pe care le-am avut în ultimele 2 semestre universitare mi-au arătat că există multă disponibilitate a lor către educație. Este adevărat, din păcate, se mai rătăcesc în sistem și unii care vin, să zicem, la limba engleză pentru că nu iubesc matematica sau pentru că aici, din păcate, la noi aici în Iași mai nou se intră fără examen. Dar recomandarea, dacă este să le dau una, ar fi divizată în câteva compartimente pe care le-am simțit de-a lungul ultimilor ani absolut necesare și am văzut că prind la publicul acesta, fie că este la nivel de activitate cu mentorat și anume studenții de la practică pedagogică, fie că este cu profesorii care sunt până la definitivat, eu fiind și profesor metodist, având această posibilitate de a îi vedea efectiv în mediul lor. Și o să mă leg aici de câteva aspecte. Ai spune unui profesor care scrie în planul lui de lecție: elevii trebuie să se ridice în picioare și să spună bună ziua, elevii trebuie să deschidă caietele, deci peste tot era acest have to. Și mai ales celor care vin în inspecție, care mă asistă, care vin la orele mele și întreb: voi de câte ori m-ați auzit pe mine folosind cuvântul have to? Niciodată. Și atunci ce am folosit în loc? Păi ați spus, elevii sunt invitați să permanent, ați spus, se așteaptă să... Deci, care e diferența? Și aș zice eu că de aici începe recomandarea: a învăța să ne apropiem de copii într-un mod în care să nu se mai întrevadă o distanță atât de mare între catedră și bănci. Eu glumesc din nou pe tema aceasta și le spun copiilor că stau în picioare din respect pentru ei, nu ca să-mi exercit autoritatea fiind eu sus și ei jos. E foarte important să ceară ajutor atunci când simt că au nevoie, pentru că foarte mulți dintre ei provin din medii din acestea în care a cere ajutor, a întreba, înseamnă că nu știi. Și atunci lipsa unui mentor în școala ta, lipsa poate unei biblioteci suficient de dotate, a unor resurse, poate impieta creșterea ta în dezvoltarea ta personală și profesională. Dacă cerând ajutorul s-ar putea ca altul de lângă tine să constate că are și el nevoie de ajutor, respectiv constați că ai parcurs o treaptă înainte, lucrul acesta cu siguranță te va ajuta în viitor. Nevoia de a găsi un mentor, și când spun asta nu înseamnă neapărat persoana cu care a făcut mentorat la școală, o persoană sau mai multe pe care să le identifice din cei care se pot erija în modele pe care ei chiar să se bazeze, fiind niște rețete, să zicem, deja verificate. Aș îndrăzni să le mai recomand să fie extrem de organizați și disciplinați în munca lor. Cred că nimic nu ne ajută la început de drum, mai mult decât asta se creează ca un obicei de viață. Și atunci înveți să fii punctual la ore, înveți să nu te duci nepregătit la ore, înveți că uneori poți să greșești și că asta face parte din devenirea ta, înveți că elevul trebuie să vorbească de cele mai multe ori mai mult decât tine și asta n-ai cum să o vezi decât pregătindu-ți planul de lecție cu foarte multă atenție și sesizând în el cât vei vorbi tu și câtă disponibilitate au de vorbit elevii tăi. Și în momentul acesta practic corelăm și ceea ce înseamnă un învățământ modern, pentru că am vorbit puțin mai devreme de competențe și tot de la C-ul din competențe pleacă exact cele 4 lucruri care de fapt se regăsesc foarte puțin în materiile școlare, altele din fericire decât limba engleză, din fericire pentru noi și din păcate pentru ei. Să ne gândim un pic pe o pagină de manual cam cât sunt invitați copiii să gândească critic, cam cât sunt ei invitați să gândească creativ, cam cât pot colabora, cam cât pot comunica. Și am menționat aici cele 4 componente ale secolului 21 în care noi ne aflăm, alături de această digital literacy pe care ei știu cu siguranță că o au. Deci copiii care se numesc profesori debutanți sau noi, consider eu că dacă își organizează bine activitatea,
dacă învață să ceară ajutor, așa cum am spus, în ideea acelei îndrumări de care vorbeam la începutul întâlnirii noastre, dacă identifică o persoană care simte că îi poate ajuta benefic și dacă învață să fie ei înșiși, adică să nu încerce să devină altcineva doar pentru că persoana aceea a avut succes, să învețe să asculte copiii, să învețe să simte copiii, să învețe să îi lase pe copii să vorbească. Vă mulțumesc! Pentru mine a fost o bucurie Și această întâlnire și faptul că ați împărtășit atât de multe din experiența dumneavoastră cu noi. Pentru mine a fost o onoare. Vă mulțumesc tare mult! Mulțumesc și eu! La revedere! La revedere!